Bă, am o melodie care în curând o să apară. Pe data de 6 o să filmez la ea. Pe data de 6 o să filmez. Și probabil pe data de 8 maxim o să apară. Tatsuya! Japan! Tatsuya! Thank you, my brother! Se numește O pereche de Adidas. O pereche de Adidas. O pereche de Adidas și rupți. Așa se numește. O să cânt un pic refrenul, da? O pereche de Adidas rupți și un training de 1.000.000. Mi-au dat mare ambiție să ajung astăzi o valoare. O pereche de Adidas rupți